Invitul informațional, reflectarea superficială și incorrectă a activității oricărei instituții este în măsură egală catastrofală pentru colectiv. Intuind de mai mult timp acest lucru, sindicatele din Moldova au organizat zilele trecute prima ediție a Academiei de Vară Dialog Social 2013. Genericul, protecția drepturilor salariaților, rolul sindicatelor și al mass media a avut o sarcină previzibilă de a lansa pe o nouă treaptă calitativă reflectarea în mass media a vieții sindicale în Republică. Este un imperativ subordonat preponderent protecției social-economice a angajaților. Sindicatele singure, fără a antrena celelalte componente a societății civile și societatea în general, nu pot obține foarte mult. Scopul nostru este, de fapt, aceste activități de a facilita conlucrarea, colaborarea, informarea societății prin intermediul mediilor cu care lucrăm astăzi. Și la momentul actual se consideră că informarea societății este una din cele mai stringente și actuale necesități ale activității sindicatului. Avantajul Academiei de Vară a fost comunicarea și dialogul care a vizat mai multe subtilități ale parteneriatului social în Republică. Jurnaliștii s-au convins de necesitatea de a reveni cu mai multă obiectivitate la cele mai actuale probleme ale membrilor de sindicat, relațiile de muncă, salarizarea, politica de gen în sfera muncii, situația tinerilor pe piața muncii. N-a fost pusă la îndoială nici utilitatea dialogului, care pentru mulți reprezentanți mass media a fost chiar o școală. Eu am venit la seminar în ideea că o să mă plictisesc aici, că o să fie niște, că o să fie o comunicare birocratică și plicticoasă. Am venit cu o idee vagă despre sindicat, deși mai colaborez cu ei. În sfârșit am înțeles ce înseamnă un sindicat. Poate chiar o să am inițiativa de a forma un sindicat pe viitor, fiindcă breasla mea nu are unul. Știu că în România există 6-7 sindicate a jurnaliștilor. Am avut ocazia să ne aprofundăm un pic în organizarea și funcționarea acestui mecanism numit sindicate și mă bucur foarte mult că au fost puse pe agenda relațiile mai puțin oficiale cu instituțiile implicate în această colaborare tripartidă, vorbesc de patronate și guvern. Doresc o colaborare în continuare, bineînțeles cu diverse teme de abordare care să fie studiate la același nivel de profunzime. Ca până la urmă și pentru nivelul nostru de cultură generală să fie benefic și pentru abordarea obiectivă a relațiilor și a activității sindicatelor în presă și informarea până la urmă corectă a cetățenilor. Эти тренинги для журналистов важны, они действительно важны. A fost în primul rând un schimb de opinii. În al doilea rând am simțit că se stabilește o relație între sindicate și presă. Vom reuși astfel să reflectăm obiectiv și corect viața sindicală. Este o oportunitate. Noi putem să aflăm mai multe detalii despre principalele direcții de activitate, principiile de activitate ale sindicatelor în Republica Moldova. Și pentru noi, ca tineri specialiști, este foarte important să avem o anumită bază de la care să pornim cercetarea ulterioară pentru ca să ne dezvoltăm pe plan profesional și să abordăm această ramură din punct de vedere profesional. Jurnaliștii au nevoie de astfel de traininguri pentru a fi informați, pentru a ști exact cu ce se ocupă această confederație, pentru a ști exact direcțiile de activare și pentru a se împrieteni cu acești membri, că până la urmă foarte mult depinde ca un jurnalist să aibă prieteni, ca oricând, adică surse, la orice oră să poată contacta. De fiecare dată, moderatorul, directorul Institutului Muncii al Sindicatelor Veceaslav Barbăneagră, conducerea Confederației Naționale a Sindicatelor, au evitat să îndemne audiența să se facă aliată a sindicatelor. A insistat la reflectarea corectă, competentă și imparțială a subiectelor abordate. A fost un îndemn salutat și de jurnaliști. Nu vrem ca cineva să ne laude. Nu vrem să ne pună medalii în piept. Unicul lucru pe care îl dorim noi, îl solicităm noi și rugăm mediile ca comentariile, reflecțiile, reflectările să fie obiective. Unde sindicatele merită criticate? Trebuie să fie criticate, că asta e tot în favoarea sindicatelor, dar unde trebuie apreciată activitatea sindicatelor, dați fim sinceri și să o apreciem. Li s-au schimbat opinia despre activitatea sindicatelor și vor recepționa și reda
prin articolele, materialele lor, o informație mult mai amplă și corectă din punct de vedere social-economic a ceea ce fac sindicatele. Cunoștințele căpătate, fapt confirmat și de sindicaliști, a îndemnat jurnaliștii să pună în discuție noi subiecte, să inițieze un dialog despre cele mai stringente probleme ale salariaților. Reprezentanții mediilor sunt persoane foarte bine pregătite, sunt persoane care au o cultură generală foarte înaltă. Puțin pot să regret, numai că până acum au avut cunoștințe insuficiente despre sindicate. Acum, dat fiind faptul activității pe care am organizat-o și am desfășurat-o aici, sunt sigur că reporterii cunosc mult mai multe despre sindicate și o să reflecte mult mai obiectiv activitatea sindicatelor. În aceste zile prășla prima letnie academie. A fost primul eveniment și este un început. Vom aborda și alte subiecte. Vom avea întâlniri și cu alți jurnaliști care scriu despre viața social-economică a angajaților. Încheierea convențiilor teritoriale la anenii noi este o procedură pusă la cale de mai mulți ani. Activitatea comisiei tripartite, condusă de președintele raionului Vladimir Vâzdoagă, este în primul rând un dialog civilizat, competent și corect. Propunerile partenerilor nu sunt considerate un capriciu, sunt subiecte de discuție, obiectivul cărora este îmbunătățirea condițiilor de muncă și de trai ale angajaților. Acest lucru se face simțit de la o convenție la alta. Suntem receptivi, fiindcă toate propunerile care vin din partea liderilor sindicatelor, vreau să spun că sunt niște propuneri vitale, care fără aceste propuneri, probabil, nu este nici activitatea celor organizații care activează la acel nivel. Și vreau să spun că toate propunerile astea sunt aduse pentru a îmbunătăți condițiile de activitate, condițiile de producere a angajaților care îi avem în teritoriu. În comparație cu convenția trecută, care a fost cum a primită, deja au fost făcute unele schimbări, care la fel au fost solicitate și înaintate de către liderii sindicaliști. Vreau să spun că s-a pus așa o întrebare, poate e puțin la început, dar totuși cât de cât e bine. Sindicaliștii au reușit cu așa o propunere ca patronii, inclusiv chiar și instituții bugetare, atunci când o tânără pleacă în concediu de maternitate, să fie adus și un ajutor material din partea sindicatului, din partea patronatului. Eu să cot că cea sumă chiar care a fost numită de circa 500 de lei, la moment e mică, este puțin, dar deja este un surplus, spunem, în bugetul familiar. Nu singur dată noi ne-am întrunit, dar ne-am întrunit de câteva ori până când noi am negociat și am ales, am ajuns la un numitor comun. Dar așa e că până la urmă părțile au iscălit convenția colectivă, asta noi socotim că sunt niște condiții ideale. S-au obținut majorarea salariilor pentru lucrători din cultură. Pentru toate mamele care nasc copii, vreau să zic pentru fiecare copil născut, în fiecare anual, se alocă către 500 de lei. În majoritatea gospodăriilor agricole, acolo unde este sindicat, am obținut ca să fie plătit stajul pentru vechime în muncă. Prevederile convenției teritoriale a impulsionat și dialogul ramural, dialogul în colective. El a devenit mult mai real, raportat la interesele angajaților. Respectarea clauzelor negociate de mult nu mai este o formalitate. De când lucrez eu în grădiniță, probleme n-am avut niciodată în colectiv, tot timpul chiar și cu fosta directoare am hotărât și am rezolvat toate problemele împreună. Avem contract colectiv de muncă și noi ne ținem după contract. Le se acordă tuturor lucrătorilor din sfera bugetară concediile la timp și se acordă 3 zile dacă nu sunt foi de boală. Le se acordă plătiți, 3 zile plătiți la concediu. Așa. Nocivile? Condiții nocive se plătesc toate, conform, iată, care sunt listele de condiții nocive apărute noi. La noi toate sunt incluse în contract colectiv de muncă și toți lucrătorii le primesc la timp. Ținem cont ca
organizațiile sindicale primare din grădiniță, din licee, îndeoseb din școli, să fie informați la timp, să fie instruiți și în dependență de situație noi să reacționăm prompt la orice deviere. E importantă problema protejării, spun încă o dată, pentru că ține de soarta angajaților noștri, ține de profesori, ține de educatori, de cadre didactice și de aceea ținem legătură strânsă cu atât cu liderii sindicali din colective, atât și cu directorii de școli, pentru ca să nu fie abateri atât de la contractele colective de muncă, atât ce ține și de codul muncii, pentru că sunt niște stipulări concrete care trebuie să le respectăm. Și atâta timp cât este codul muncii, trebuie să ținem cont că avem în spate oameni vii și care au familii, au un loc de muncă și conform codul muncii trebuie să-i asigurăm cu condiții optimale. De aceea negocierile se duc permanent, ținem legătură și în dependență de întrebările care apar în teritoriu, intervenim prompt în orice colectiv. La respectarea clauzelor, convențiilor și contractelor colective de muncă este determinantă și colaborarea cu Inspecția Muncii Teritoriale, care supraveghează cel mai important domeniu, sănătatea și securitatea muncii angajaților. Conlucrarea cu Inspecția Muncii a susținut colectivul celui mai mare agent comercial din oraș în constituirea propriului sindicat. În acest scop au susținut mai multe discuții cu angajatorul și cu salariații. Totul a pornit de la o scrisoare anonimă care semnala despre atmosfera nesănătoasă din colectiv. Această colaborare mai mult ține de îmbunătățirea climatului muncii din colectivele de muncă și pentru a ridica standardele și relațiile de muncă în aceste colective, noi folosim și influența sindicatelor în teritoriu. Se creează multe sindicate, chiar și la întreprinderi particulare, pentru ca drepturile angajaților să fie cât mai protejate. Colectivul a decis să constituie un sindicat pentru a fi mai protejat în raport cu angajatorul. Probleme nu avem, dar siguranța că vom fi mai protejați este. Și patronul a devenit mai receptiv. Noi activăm cu Inspecția Muncii nu numai la întreprinderile care unde este sindicat. Dacă nu ar fi fost Inspecția Muncii, de exemplu, eu n-aș fi putut face sindicat la întreprinderea asta care am făcut-o astăzi. În raion, în instituțiile private, practic nu este sindicat. Aceasta este realitatea, aceasta este ceea ce este la moment. Și foarte nu se vrea, nici printr-o metodă, e imposibil ca, e foarte greu ca să faci un sindicat. Făcând un sindicat, asta eu socot că e o biruință. Mai multe probleme ale raionului, ale oamenilor, sunt monitorizate și aduse în atenția administrației de la Aneninoi. Aici se înscrie problema cultivării legumelor cu utilizarea apelor poluate ale râului Bâc și securitatea muncii angajaților. Noi o să ascultăm până noiembrie la comisie tripartită, pe urmă materialul să fie înaintat, să fie ascultate la sesiune, ca să fie luate niște, cred cum o face, niște adresări iar de nou către guvern, către parlament. Tot lung al râului Bâc de la Chișinău și până la Nistru se cultivă legume. Legumele se udă cu apa din râul Bâc. Pe urmă ele sunt vândute și se alimentează și copiii și toată populația se alimentează. Și noi a fost un punct în apelul nostru că să interzică cultivarea legumelor pe în lunga râului Bâc. Astăzi situația încă și mai rău, ați văzut, iară se udă și zi și noapte se udă, se vânde curechi și bostănie pe marginea drumului, toți harbujii se vând pe marginea drumului, udați cu apă din Bâc și tot e geniș frumos. Oamenii se otrăgesc în tătă ziua, oamenii tac din gură, oamenii nu ridică întrebarea și tot e bine. Și pe urmă, deși avem boli. În emisiunea următoare vom reveni la cotidianul sindicatelor din Aneninoi. La sfârșitul săptămânii trecute, peste 600 de lucrători medicale, reprezentanți ai 39 de colective din Republică, s-au întrunit la Vadului Vodă la cea de-a 28-a ediție a Spartachiadei Sindicatelor din Ramură. Competițiile au o vechime de 50 de ani și, tradițional, sunt cele mai impunătoare numeric. Medicul, în primul rând, pentru a acorda și avea grijă de sănătatea
Deci celorlalți, a întregii populații trebuie să fie ei sănătoși. Iată scopul principal, promovarea culturii fizice, modul sănătos de viață în colectivul de muncă din sănătate și prin asta promovarea modului sănătos și în rândul întregii populații. Prin aceste manifestări suntem cei mai numeroși în Republică. Nu știm alte organizații care ar aduna într-un singur loc în același timp 6, 7, 800 de participanți. Deci în anii precedenți, noi tradițional în luna septembrie, organizăm și desfășurăm aici la baza campului din Vadului Vodă aceste manifestări sportive. Participă în jurul de la 600 până la 800. Acum avem 610, deci din 39 de colective. De fiecare dată se impune un spirit sănătos al concurenței. Participanții s-au bucurat de succesele colegilor. Insuccesele n-au amărât pe nimeni. Contează atmosfera care a dat întâlnire colegilor din diferite raioane și chiar întâlnirea ale colegilor de facultate. Ne simțim foarte bine la Spartacheada lucrătorilor medicali. Este foarte plăcut că ne întâlnim cu colegii, cu colegii de la universitate. Prin exemplul nostru, noi promovăm modul sănătos de viață. Prin exemplul nostru, noi dăm exemplu și colegilor noștri să ia exemplu de la noi să facă sport, pentru că noi știm că sportul este sănătate. Participăm la Spartacheada deja de 13 ani. În fiecare an, practic, venim cu cupe acasă. Dacă nu de loc întâi, atunci 2 și 3 obligator. Anul trecut am fost campioane, dar anul acesta am mai cedat locul și la alte echipe. Pentru locul întâi s-a depus o muncă colosală, fiindcă fetele au meritat, au muncit. Mulți ani de acum, în așa componență, echipa prezintă municipiul Chișinău la Spartacheada medicilor. Așa că noi am rămas foarte satisfăcuți și fetele sunt foarte mulțumite. Am depus o muncă colosală, fiindcă au fost echipe foarte puternice. Pe lângă faptul că ne ocupăm cu sportul, este foarte important că ne întâlnim cu colegii. Este un lucru foarte bun și încă o dată mulțumim Sindicatului Sănătate pentru organizarea acestei spartacheade. Este o manifestare foarte binevenită. După zilele de muncă care le avem pe parcursul anului, în același timp avem și întâlniri cu colegii, cunoștințe noi și luăm și o experiență oarecare în privința sportului. Sportul este viață, mișcarea este viață. De ce suntem pentru asta? Уже не первый год участвуем, и очень приятно, что с каждым годом чувствуется, что Participăm de mai mulți ani. Spartacheada ia amploare și ne unește. De menționat că Sindicatul Sănătate a făcut sportul în ramură o activitate cotidiană. Colectivele din raion sunt susținute material și nu rare ori ajutați în organizarea competițiilor locale. În decursul anului, deci în colectivele de muncă se desfășoară aceste manifestări sportive, deci echipele se antrenează, deci nu se antrenează numai în ajunul Spartacheadei. În acest scop, sindicatele deseori închiriază săli pentru organizarea antrenamentelor și a competițiilor.